Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală. Iar dacă titlul v-a atras, înseamnă că aveți aici cu siguranță mesaje pentru dumneavoastră. Haideți să vedem. Wow! Dragii mei, aici este foarte clar mesajul pentru voi. Ceva se încheie, se finalizează. Unii poate ați divorțat, alții divorțați. În alte cazuri parcă vă căsătoriți și atunci treceți printr-o transformare foarte, foarte mare aici. Alții spuneți, nu mai vreau căsătorie niciodată, nu vreau să mai aud de așa ceva. Parcă este vorba de un angajament serios pe care îl faceți, dar asta ar presupune să, nu știu, să fiți împreună, dar să stați separat. Sau, poate în alte cazuri, discutăm despre a încheia un contract cu o situație care ține de zona aceasta a statului. Deci, un contract cu statul, poate aveți de rezolvat niște acte în alte cazuri. Vreți să finalizați ceva, să încheiați ceva. Hai să vedem mai departe. Bun. Parcă acum sunteți foarte sceptici. Urmăriți orice persoană. Nu vă mai aruncați cu capul înainte. Vedeți că este cineva care stă mereu și vă pândește, stă mereu și vrea să știe totul despre dumneavoastră. Ori este o persoană divorțată, despărțită, o persoană care de asemenea a terminat o relație cu voi, dar încă îl interesează sau încă o interesează așa ceva. Pe internet, în mod special, se uită mereu să vadă ce faceți, cu cine vorbiți, când sunteți online, când nu sunteți. Bun. Mai văd aici un bărbat mai în vârstă, care parcă este urmărit sau are un inamic în spate care ține de un divorț, de un partaj sau care ține de un contract pe care l-a încheiat, ceva ce a terminat și acum are niște probleme. Puteți să fiți voi sau altă persoană. O femeie văd aici care are niște probleme de sănătate și care oricum nu gândește lucrurile foarte clar. Despre ce este vorba? Aici mai văd iarăși o persoană care este supărată, care are niște probleme cu banii. Da? Și este posibil ca un prieten sau cineva să nu prea fie de acord cu ceea ce vreți voi să faceți. Niște discuții aici care au loc de mult timp și care țin de faptul că ori voi sunteți într-o așteptare și suferiți, ori este cineva care tot stă aici și așteaptă, stă și suferă, așteaptă ca ceva să se încheie. Poate în alte cazuri e vorba de un copil sau cineva care suferă în toată această așteptare, în toată această distanță. O surpriză văd aici pe care o puteți avea și care ține de o discuție în contradictoriu cu o persoană mai în vârstă. Dar surpriza pornește de la niște acte sau de la o persoană mai șatenă, care este intelectuală, care lucrează cu actele. Bun. Ei, dacă sunteți femeie, vedeți că este un bărbat care stă mereu și vă urmărește sau are impresia că îl înșelați, are impresia că îl mințiți. Iar dacă sunteți bărbat, vedeți că voi intuiți faptul că cineva nu vă este prieten sau
Cineva vă vrea răul, cum s-ar spune, și încercați să vă ascultați intuiția pentru că v-ar ajuta foarte, foarte mult. E ceva ce ține de niște drumuri, iarăși. Atenție la niște drumuri. Dacă sunteți bărbat. Iar dacă sunteți femeie, să știți că acest bărbat, în momentul de față, are niște probleme foarte mari cu niște acte, cu o moștenire, cu o împărțire de bani, cu ceva are de rezolvat și parcă din acest motiv este în permanență cu ochii pe dumneavoastră. Să nu plecați, să nu îl lăsați, să nu părăsiți relația respectivă în alte cazuri. Unii văd că ați trecut printr-o transformare foarte mare din punct de vedere financiar. Ori deodată ați început să faceți mai mulți bani, ori alții pur și simplu ați avut probleme de ați sărăcit sau ceva de genul acesta. Un bărbat care a apărut în viața dumneavoastră sau care o să apară pe neașteptate și o să vă surprindă, este o persoană sigură pe ea, cineva care lucrează cu mintea, poate fi o persoană mai șatenă, o persoană care a apărut deodată în viața dumneavoastră și care v-a schimbat viața la 180 de grade, care poate v-a ajutat să încheiați acest angajament sau v-a fost alături. Mai văd aici și o transformare, o încheiere. Într-o relație anume. Dacă sunteți împreună cu cineva aici, văd că, nu știu, ori s-a dus de tot pasiunea dintre voi, ori s-a reaprins în această perioadă. Și să știți că dacă s-a reaprins, nu mai durează mult și, ia uitați, apare aici un angajament serios, oficial. Nu știu, vă logodiți, ieșiți cu prietenii, vă prezintă familiei, ceva se întâmplă aici. Vă înțelegeți cu această persoană în privința unei colaborări. Ok. Bun, dragii mei, aici ce să vă spun? Văd o femeie care pregătește un final surpriză, da? Și care momentan nu prea vorbește, nu prea comunică sau poate fi în alte cazuri chiar cineva care negociază pentru a face bani, nu știu, are legătură cu licitații, cu tot felul de chestii dintre astea. Foarte interesant mi se pare că urmează o schimbare foarte mare în viața dumneavoastră. Și această femeie chiar are un rol foarte, foarte important. O dragoste oficială. Se încheie ceva. Dacă sunteți bărbați și sunteți într-o relație de trio, vedeți că o să aveți la un moment dat o întâlnire cu celălalt bărbat, da? Sau cu cineva, sau o să aveți o discuție aprinsă cu un bărbat în unele cazuri, care, nu știu, e posibil să vă pună puțin la punct sau să vă spună câteva lucruri care o să vă supere pe de-o parte. Da, văd pe cineva care își pregătește o plecare, își pregătește un drum. Ia să vedem. Da, poate urmează pentru voi o perioadă în care se încheie o ceartă care are legătură cu dragostea voastră, care are legătură cu viața voastră privată, cu un proiect pe care îl aveți în desfășurare în alte cazuri. Și văd că ceva se stabilizează, ceva se oficializează. Un angajament serios cu un bărbat sau pentru un bărbat. Deci dacă sunteți bărbat e vorba de voi, care ține de o mutare, de un drum. Cineva pleacă, cineva vine și e cu mult noroc din punct de vedere material, e cu multă pasiune. Da, văd și o persoană supărată aici, o persoană geloasă. O
Persoană care este lăsată în urmă, poate. Voi vreți să faceți o mutare, un drum foarte bine, să știți că vă poate aduce un foarte mare câștig din punct de vedere financiar, dar pe de altă parte să știți că vă atrageți tot felul de persoane care nu vă sunt fidele, care nu vă sunt bune și văd că e posibil să atrageți și gelozia partenerului sau, da, dacă sunteți bărbați, vorba de gelozia voastră față de o femeie. Aici oricum văd o ceartă, da, în legătură cu o schimbare, în legătură cu o mutare. Atenție la un prieten aici, iarăși mai văd. Ce gând vă vine în minte în momentul de față, acela este răspunsul la problema dumneavoastră. Mai ales dacă presupune să dărâmați ceva din temelii, mai ales dacă presupune să faceți o nebunie, ceva total ieșit din comun. Să știți aici, dragilor, că dacă sunteți într-o relație tip aventură, care nu este foarte serioasă și care nu prea duce nicăieri, aici lucrurile deodată se încheie, dar se încheie că voi o să aflați niște secrete. Iar în alte cazuri este ca și cum în sfârșit ați reușit să reaprindeți flacăra în relația respectivă și lucrurile merg într-o direcție pozitivă. Momentan sunt niște probleme, văd, că-s personale, că-s profesionale, dar acestea se clarifică, da? Se face dreptate divină. Însă, cineva trebuie să-și vindece aici o minte bolnavă, o minte mai puțin frumoasă pe care o are. Iarăși, rugați-vă foarte mult sau apropiați-vă mult de planul acesta spiritual, pentru că de acolo puteți să primiți foarte mare ajutor. Dacă sunteți femeie, să știți că aceste evenimente nu vă afectează în mod direct. Da? Pentru că, uitați, sunteți protejată, sunteți foarte bine susținută. Ia să vedem de unde e supărarea. Supărarea aici vine în faptul că voi o să aflați niște secrete care țin de niște acte. Cineva care v-a cam mințit aici. Și sfatul pentru voi este să vă urmați pasiunea, pentru că ia uitați ce nou început frumos apare în viața voastră. Foarte interesant. Dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate. Avem Scorpion, Balanță, Capricorn, Vărsător, Pești, Gemeni, Leu, Berbec, Rac, Fecioară și cam atât. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și nu uitați să lăsați un like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care doriți să mă ajutați și să mulțumiți, puteți să dați acest videoclip unui prieten sau alt videoclip care mai apare pe canal. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată, vă doresc multe, multe gânduri bune.